aflăm în satul Pelinei, raionul Cahul, la obiectul construit de către Agrodor Succes prin intermediul IFAD. Proiectul dat este destinat agricultorilor din satul Pelinei pentru irigarea plantațiilor de viță de vie. Ne aflăm la stația de pompare numărul 1, care asigură livrarea apei din Iaz în bazin. Ne aflăm în camera de irigație cu două pompe electrice câte 30 kW, dotate cu convertizoare de frecvență. Totodată în camera de irigație sunt două filtre cu gravii pentru filtrarea brută, iar pentru filtrarea fină avem stații de filtrare cu discuri, cu spălare automatizată, avem contorizare de apă și vanele pentru reglare la ieșire. La fel avem sistem de administrare îngrășăminte, tip doza box 2+1, adică două canale de fertilizanți din rezervoare câte o tonă și un canal pentru acid, pentru reglarea pH, tot de 500 de litri. Totodată avem sistem de menținere a amestecului de îngrășămint care pompează aer în rezervoare. Prin acest sistem de conducte, ele sunt perforate de desubt și se menține amestecul de îngrășământ pe toată durarea de fertigare. Avem un bazin de 15.000 de metri cub de apă, în care ajunge apa pompată la treapta 1. Bazinul este impermeabilizat cu geomembrană tip agru de 1,5 mm grosime. Proiectul dat a implicat construcția unei linii aeriene de 1,5 km, transformator. De asemenea, s-a construit un parc fotovoltaic pentru acoperirea necesităților pompei. Pentru soluții complete de proiectare și construcția sistemelor de irigare, adresați-vă echipei Agrodor.